Cu toții știți că astăzi este hramul bisericii din Bulbucata. Sfântul Ștefan este ocrotitorul spiritual al satului Bulbucata. Ați observat că în toate comunele de lângă noi, la Clejan, la Ghimpați, la Bragadiru, la Mihedești, la Cornetu, se organizează astfel de sărbări cu ocazia zilei satului. Încercăm și la Bulbucata să formăm o tradiție în acest sens, pentru că destul de necăjiți sunt oamenii în zilele de astăzi, perioada aceasta de criză, și merită băgați în seamă, pentru că sunteți locuitori ai satului, sunteți oameni minunați, sunteți oameni extraordinari pe care vrem și noi personal vă prețuim. Lângă noi aici în sală îl avem pe domnul ministru, secretar de stat Marin Anton, care este și președintele organizației de PDL Luciun. În stânga mea se află domnul primar Costel Cărăpânceanu din Ghimpați. Nu mai este nevoie să vin prezint. Care este și secretar general al Partidului Democrat Liberal din Giurgiu. Alături de noi un bun prieten al nostru, un om de la care așteptăm mult ajutor și să învățăm și de la el ce a făcut pentru Comuna Clejan, nimeni altul decât domnul Florin, primar Comunei. Un om care vrea să fie alături de noi, vrea să ne sprijine cu experiența și cu tot ce are mai bun. Vrea când trece prin Bulbucata să fie la fel ca și prin Clejan. Și din cauza aceasta se află lângă noi și mulțumim că este prezent aici. Avem alături pe domnul Nicușor Iacob, directorul Poștei Române din Giurgiu. Pe domnul Paul Romeliu, șeful ocolului Sintiu de la Ghimpați. Avem președintele organizației de la Lerca Nouă, domnul Negru Marian, viitorul primar din Lerca Nouă. Și nu în ultimul rând, viitorul primar de Iepurești, domnul Costin Ceaușu, pe care îl cunoaște foarte bine, este prietenul nostru și viitorul primar, președinte al organizației din Iepurești și viitorul primar de acolo. Și mai e nevoie să vă prezint pe doamna viceprimară, președinta organizației. Dacă îmi permiteți, o să dau cuvântul domnului ministru Marin Anton, care vrea să ne spună câteva cuvinte. Și după aceea o să fie și alți invitați pe care îi rugăm să ia cuvântul. Săruna, doamnelor, bună ziua, domnilor! Îmi cer scuze, eu trebuia să fiu aici la ora 1, dar din motive obiective am fost ținut într-o activitate la Guvernul României pentru ultimele plăți, ultimele lucruri care se mai întâmplă pentru sfârșitul de an, plăți necesare și care a necesitat prezența mea acolo. Îmi cer scuze pentru asta, vă mulțumesc că sunteți astăzi aici, vă mulțumesc că m-ați așteptat și vă mulțumesc că aveți răbdare să vă spun două vorbe. Pentru că deja petrecerea a început și mirosul de țuică fiartă se simte de afară. Eu o să mă rezum la câteva lucruri foarte punctuale. Primul, să dea Dumnezeu. Să trăiască. În primul rând, celor care poartă numele de Ștefania, Ștefan, Ștefana, Fane, Fănică, Fănica, le urez la mulți ani pentru că e o zi importantă, e Sfântul Ștefan, le urez la mulți ani să fie sărbători. La mulți ani, dacă este Ștefan. După asta, tuturor celor de aici, sper că sărbătoarea Crăciunului a avut darul de a vă pune bucate pe masă, ați avut un porc, ați avut ce mânca, ați avut ce bea și vă doresc pentru anul ce vine, la mulți ani 2012, să fiți sănătoși, să aveți bani și sănătate. Și o să cânte și lăutari. Eu nu-mi permit să spun așa, o să cânte și lăutari în curând. Că văd că mănâncă. Gata, gata! E în ordine. După cum vedeți, eu am o formație puternică aici la Bulbucata la dumneavoastră. Îmi doresc ca partid să câștigăm primăria din
Bulbucata, Partidul Democrat Liberal să câștige primăria din Bulbucata. Avem viceprimarul astăzi, care o dorim să fie primar peste exact 11 luni. Lucica primar! Sunt de acord, vă doresc succes, alegeți bine și am aici lângă mine doi primari care au făcut foarte mult în comuna lor, atât domnul primar Videlea cât și domnul primar Cădăpăgeanu, în Clejean și în Ghimpați. Sunt doi primari de vază, doi primari de stănici, doi gospodari care aduc mândrie săteilor. Vrem ca Partidul Democrat Liberal să aducă mândrie și la dumneavoastră, să aducă bunăstare și asta o veți face dacă veți alege pe doamna Lucica primar și pe Thank you.